ne apropiem de finalul umplerii piersicilor cu cremă, drept pentru care pregătesc colorantul alimentar. Aici am niște șofran pe care îl amestec cu apă ca să pregătesc soluția galbenă. Pun până când observ un galben nu foarte slab, trebuie să fie un pic mai intens. Dacă e nevoie, mai punem șofran. Atenție, să fie de o culoare un pic mai intensă. Chiar o să mai pun puțin șofran aici. Aici o să introduc mai întâi colorantul roșu. Clătesc recipientul acesta cu apă ca să iau tot colorantul și introduc apă cât am nevoie. Ulterior, acest colorant nu se mai poate folosi pentru că rămân și resturi alimentare și o să vedeți, nu se mai poate folosi. Așa, o să mai pun puțin. Șofranul este un colorant alimentar foarte bun. Este și sănătos. V-am promis că o să vă arăt și cum se umplu piersicile. Aici am una umplută deja. Trag cu degetul și iau surplusul. După ce am presat cele două bucăți. Se așează ulterior pe o tavă. Am câte două bucăți. Una o țin în palmă. Într-una pun cu vârf cremă, ca la o înghețată, presez cu cealaltă pe deasupra, țin degetul ăsta arătător mai sus ca să nu murdăresc și uitați-vă cum se trage cu degetul de pe margine, deasupra locului în care este crema. Mai iau încă două bucăți, așez deasupra, presez și îndepărtez cu degetul surplusul. Se așează pe tavă. Mai am câteva. La sfârșit s-ar putea să vă rămână niște bucăți care nu sunt perfecte. Nu vă speriați că ele se mai acoperă cu colorant alimentar și apoi cu zahăr. După ce se trec piersicile prin colorant alimentar, se lasă puțin pe o tavă și apoi se trec prin zahăr. De-abia la sfârșit, când este gata toată această operație, de-abia la sfârșit se pune codița din lemn câinesc pentru a-i da farmecul acela special. În cremă, tot opțional, puteți introduce și esență de rom, care este foarte gustoasă, îi dă un parfum deosebit. Dăm deoparte, scuturăm tava, resturile acelea, pentru că ce a rămas cremă mai poate fi folosită. Pregătim tava ca să punem piersicile după ce le lucrăm. Urmăriți acolo colorantul. Punem zahăr în castronul acela mai larg. Zahăr tox. Adică din acela granulat, nu zahăr pudră. Punem o anumită cantitate la început și vom observa dacă ne va mai trebui. Cum se procedează? Se trece mai întâi prin colorantul galben cu jumătate de piersică, se scoate, se introduce prin cel roșu, se lasă pe tavă. Observ că este prea intensă culoarea, drept pentru care mai pun apă. Nu trebuie să fie o culoare foarte intensă, pentru că o piersică nu e atât de roșie. Trebuie doar ușor de tot introdus. O să observați că ele la un moment dat se vor îmbiba foarte mult cu soluția prin care am trecut-o. Este un colorant alimentar, nu este toxic pentru organism, bine, nu consumat în cantități foarte mari. Toți coloranții au și ceva chimical. Așa. Las
Am 2, 4, 6, 7. Și acum, vă rog să urmăriți cum dau prin zahăr. Asta am lăsat-o deja și o rostogolesc pur și simplu prin zahăr. După ce o rostogolesc, o pun din nou pe tavă, în alt loc decât a fost înainte, pentru ca să nu se mai ude, să rămână zahărul alb, exact ca puful de pe piersică. Au ieșit puțin cam colorate, o să mai diluez încă soluția de colorant roșu, pentru că ies mult prea colorate. Le las așa și aici voi înfige câte o frunzuliță de lămcăinesc. Revin cu amănunte.